Polițiștii municipiului Lugoj împreună cu cei ai orașelor Făget, Buzeaș și Recaș au desfășurat o acțiune preventivă care a avut ca scop menținerea unui climat de ordine și siguranță publică, precum și depistarea șoferilor care conduc sub influența alcoolului sau a altor substanțe. Astfel au fost legitimate 526 de persoane și verificate 367 de vehicule, iar 147 de conducători de vehicule au fost testați pentru consum de alcool și 19 pentru droguri. Ca urmare a neregulilor constatate, au fost aplicate 253 de sancțiuni contravenționale, în valoare totală de aproximativ 67.060 de lei și au fost constatate 8 infracțiuni. Ca măsură complementară au fost reținute în vederea suspendării dreptului de a conduce autovehicule pe drumurile publice, 19 permise de conducere și au fost retrase 13 certificate de înmatriculare. Acțiunile polițiștilor pentru siguranța comunității continuă și în perioada următoare.